200 de doze de vaccin de la un centru din Cluj au fost aruncate la gunoi după ce un frigider în care erau depozitate s-a stricat. Cei care erau programați pentru imunizare au fost nevoiți fie să meargă la un alt centru de vaccinare, fie să amâne până când dozele vor fi înlocuite. Dimineața s-a constatat că temperatura nu era cea care trebuia în frigider. În frigiderul în care erau stocate dozele de vaccin și în consecință au fost scoase din urs circa 200 de doze de vaccin și s-au înlocuit, ulterior acestea au fost înlocuite, frigiderul nou care s-a stricat. Așa, erau 200 de doze, iar pacienții care erau programați pentru ziua respectivă, în urma discuțiilor cu celelalte centre de vaccinare, au fost redirecționați până când noi am primit alte doze de vaccin.